Bună ziua frumoși mei, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea generală pentru luna ianuarie 2025, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite alături de cei dragi vouă și să aveți parte de un an nou minunat. Începem ca întotdeauna cum v-am obișnuit în ultima perioadă, aspectul general al lunii. În descriere vă las minutul exact pentru toate categoriile despre care vom vorbi astăzi. Așadar, începem cu aspectul general al lunii ianuarie pentru voi. Hai să vedem. Ok, a sărit. Avem dualitate și umbră. Poate fi pentru unii dintre voi o lună de dualitate. Când bine, când rău, când umbră, când întuneric, când lumină, când ori tu, într-un fel sau altul, trebuie să știi să... Îmi vine să zic că trebuie să știi să... Când să te arăți și când să te ascunzi, îmi vine să zic. Nu știu de ce. Sau când să arăți ceva sau când să ascunzi ceva. Hai să vedem despre ce e vorba. 7 de bâte și împărăteasa. Foarte interesant. Vezi aici limită? Limită sau nu? Trebuie să spui nu la ceva anume? Sau trebuie să-ți depășești o limită interioară pe care o ai? Împărăteasa este încrederea în mine însumi. Adică, dacă vedem situația, hai să zicem așa, aspectul lunii este unul de lumină și întuneric, ca să zicem într-un singur cuvânt, să zicem. Atitudinea ta trebuie să fie una în care să știi să te protejezi de acest aspect al lunii. Să știi când să pui piciorul în prag, într-un mod așa, cu respect de sine, ca și cum nu să te impui cum face împăratul. Împăratul se impune, dă cu pumnul în masă. Împărăteasa nu. Împărăteasa este foarte delicată și educată și elegantă, ca să zicem așa. Într-un mod elegant trebuie să știi să faci față unor aspecte mai repede de umbră, vine să spun. Pot fi două lucruri, pentru că vorbim despre dualitate. Două lucruri care se pot desfășura, două evenimente care se pot desfășura în viața ta în luna ianuarie și tu va trebui să știi să le faci față într-un mod elegant, cu o atitudine așa de nu știu de ce vine numai elegant în cap. Poate va trebui să spui nu sau să pui limite cuiva, cel care își arată o atitudine obscură într-un fel sau altul, dar nu să te impui într-un mod agresiv, nu. Trebuie să știi să te ții într-un fel și pe tine în frâu și să te comporți precum vin către tine lucrurile, îmi vine să spun. Dacă vine alb, da? Avem alb și negru. Dacă vine alb, dacă vine pozitiv către tine, acceptă, nu spune nu, da? Acceptă. Viața îți dă lucruri bune, evenimente frumoase, acceptă-le, nu le refuza. Dacă vine un eveniment mai puțin plăcut pentru tine, într-un mod elegant trebuie să știi să faci față și să zici ok, atitudine, trebuie să iau atitudine așa, ca să depășesc acest eveniment sau moment. Da? E un fel de adaptabilitate, vine să spun, pe care trebuie să o ai în această lună, în funcție de ce vine către tine. Că e posibil să vină și alb și negru. Nu aș spune că negru
așa foarte periculos, dar e ceva căruia tu trebuie să știi să-i faci față cu eleganță. Bun, hai să vedem energia ta. Energia leului în această lună ianuarie. Justiția, foarte bună energie. Acum justiția, atenție, pentru că justiția are ochii astupați și poate că e ceva ce tu nu accepti. Este vorba despre tine. Energia ta este una de justițiar, să zicem așa, de corectitudine, adică e ca și cum ok. Ce simt că nu e corect pentru mine, nu accept. Dar poate că acel ceva ce tu zici că nu e corect pentru tine, poate chiar e corect pentru tine și tu nu vezi corectitudinea din acel ceva. Da, poate să fie și asta. Hai să vedem. Pentru că aici vorbim despre energia ta. Să vedem despre ce e vorba. 8 de spade, ok, 8-ul de spade și el este cu ochii astupați. Și avem avem un 8 de bâte. Acum, dragii mei, vorbim despre tine, despre energia ta. Tu ca energie, să spunem așa, că ești o persoană justițiară sau sinceră, ești corectă într-un fel sau altul, dar, într-un fel sau altul este oarbă corectitudinea. Ai un fix în ceea ce te privește și ca și cum, Doamne, dacă eu sunt corect, toată lumea trebuie să fie corect. Dacă eu spun că e alb, trebuie să fie alb. Nu e despre asta. Aici e vorba despre un echilibru. Tu trebuie să înveți să echilibrezi, nu să rămâi doar în așa e cum zic eu sau așa e cum cred eu sau așa e cum, da, cum gândesc eu, ci să înveți într-un fel sau altul să exprimi, să vorbești despre ceea ce tu consideri adevărul tău. Ca energia ta poate fi una blocantă, pentru că nu îți dă voie, de fapt, să nu-ți dai voie tu, de fapt, având aici un fix mental în ceea ce te privește, că tu ești cel mai corect, cel mai sincer, cel mai echilibrat și așa mai departe, îți scapă anumite lucruri. Lucrurile nu sunt tocmai așa cum tu crezi că sunt în ceea ce te privește. De ce? Hai să nu acceptăm că și alții, pentru că aici vorbim despre comunicare. Poate cineva îți spune, băi leule, uite, da, eu te văd că ești o persoană corectă, dar există o virgulă aici. Cineva poate să-ți spună ceva la adresa ta și tu să nu accepti în ruptul capului pentru că nu face parte din adevărul pe care îl ai tu despre tine. Da. Și aici este vorba despre, ok, justiția îți spune, ca sfat aceste cărți îți spun, justiția spune că, indiferent că noi credem că suntem cei mai corecți din lume, poate fi nu o iluzie, ci este doar adevărul nostru și rămânem aici închistați în acest adevăr despre noi. Și aici există și alte opțiuni. 8 de bâte este o carte a opțiunii, pentru că sunt 8 bâte care sunt aruncate cumva în aer, da. Este doar o chestiune de acceptare că nu suntem perfecți, nimeni nu este perfect. Și nici nu trebuie să căutăm perfecțiunea, pentru că nu există. Da. Dacă rămânem în energie de asta de fixism în care zicem eu am dreptate întotdeauna, în stadiul ăsta nu poți să găsești o soluție. Pentru că dacă tu aici ai nevoie, hai să spunem așa, să vezi cu claritate o situație și ești orbit într-un fel sau altul de acest adevăr al tău, nu există o cale de comunicare echilibrată între tine și restul persoanelor. Nu. Aici ți se spune să vezi anumite aspecte la tine care, de fapt, atunci când ai nevoie de o soluție din cauza acestui fixism mental pe adevărul meu este adevărul meu, nu poți să
Nu poți să iei decizia cea mai bună pentru tine, rămânând așa încrustat în acel adevăr. Despre asta simt aici că vor să ne spună aceste cărți. Despre asta simt că vor să ne vorbească aceste cărți, dacă a sunat incoerent, inclusiv pentru mine. Bun, hai să vedem iubirea pentru cei care au o relație, cum arată luna ianuarie din punctul ăsta de vedere. Avem două cărți, Regele de cupe și Turnul. Wow, pentru unii dintre voi, ori voi descoperiți ceva despre partenerul de viață, sau invers, se poate citi viceversa, partenerul de viață descoperă ceva despre tine. Și aici poate exista pentru unii dintre voi varianta ca ori partenerul de viață pleacă, îți spune acum, hodorong tronc îți spune plec, sau în urma acestei descoperiri se duce totul de râpă. Sau poate fi și un scandal monstru aici, ar putea să fie, e ceva ce nu se susține în relația asta. Ceva se întâmplă la unii dintre voi în relația voastră. Hai să vedem ce vrea să ne spună. Turnul este o energie anunțată de mult. Aici ceva nu se susține de mult. Cine nu acceptă, asta e altceva. 9 de cupe. Și Marea Preoteasă. Poate fi vorba despre o zdruncinare a relației pentru unii dintre voi. Și inevitabil, aici ceva iese la suprafață. Pentru unii dintre voi iese un secret la suprafață. E ca și cum se îndeplinește dorința. Unul dintre voi vrea să afle ceva sau să dezvăluie ceva și până acum nu a fost momentul sau nu s-a întâmplat, n-a fost să fie și se întâmplă acum, în ianuarie. Ceva iese la lumină, ceva ascuns, un secret poate fi, o atitudine, nu știu, îl prinzi cu măța în sac sau te prinde cu măța în sac. Deci aici este vorba despre o chestie de genul ăsta, da? Pentru unii dintre voi. Îmi pare rău să dau vești proaste, dar, bineînțeles, nu e pentru toată lumea. Hai să vedem un sfat, de exemplu, pentru această situație, pentru că turnul întotdeauna vine cu iluminare, vine cu, îți arată, uite, asta e realitatea. În ceva ce tu așteptai să iasă la suprafață. Acum e momentul să se întâmple, îmi vine să spun. Hai să vedem. Un sfat pentru voi. Eliberează-te de vinovăție, wow! Aici e vorba de o eliberare, o încărcătură sufletească pentru unii dintre voi, că e vorba despre tine, că tu te simți vinovat de ceva sau ai o încărcătură sufletească care izbucnește acum, ca să scoți totul la suprafață, că poate faptul că ascundeai ceva era ok pentru tine, să zicem, dar acum răbufnește, ca și cum eu nu mai pot să susțin acest tumult emoțional și dau pe din afară, da? Ori tu, ori afli despre celălalt, deci aici insist. Este vorba despre o eliberare. Cineva se eliberează de un off, se eliberează de un chin interior, această relație se eliberează, unul dintre parteneri poate pleca, deci aici e vorba despre aspecte de genul ăsta, da? Care au fost foarte bine menținute cumva. Așa, o fațadă, am menținut o fațadă, dar acum, în ianuarie 2025, nu mai putem să menținem această fațetă sau fațadă sau umbră sau dualitate. Deci aici o situația lunii, aspectul general al lunii ianuarie este unul de dualitate alb-negru. Trebuie să știi să-i faci față acestei situații, mare grijă la adevărul suprem, decizia poate fi pentru voi în acest caz. Unii dintre voi poate decideți acum, abia acum acceptați că, domne, ceva s-a terminat și trebuie să iau o decizie și poate de ce nu să divorțez. Este vorba de a discuta despre anumite lucruri, să divorțez sau să mă despart, da, nu neapărat doar pentru cei căsătoriți.
Dar aici este vorba despre eliberare. E momentul oportun pentru a elibera anumite ofuri secrete și așa mai departe, pentru că nu se mai pot susține prea mult, s-a ascuns după deget ceva aici. Hai să vedem cei singuri. Cum arată zona sentimentală pentru voi în luna ianuarie și la voi tot două cărți. Avem doiul de bâte și avem 7 de monede. Planuri, ai niște așteptări. Poate unii dintre voi așteptați momentul potrivit, nu știu, uite, să treceți la acțiune în legătură cu cineva anume. Poate îți place cineva și aștepți pur și simplu momentul potrivit. Îți faci planuri. În momentul de față nu te văd mișcându-te, ești în analiză. Analiza momentului potrivit, îmi vine să zic. Hai să vedem. Ce misterios aici la voi. Avem 10 de monede, wow, 10 de monede și temperanța, dragii mei, la voi e cu căsătoria, ești din câte observ. Poate unii dintre voi asta așteptați. Momentul potrivit în luna ianuarie, poate este un moment special pentru voi, unii dintre voi poate deja sunteți cu cineva, dar nu a fost o relație în care să zici că am trăit împreună în aceeași casă. Ne cunoaștem de ceva vreme, am analizat persoana asta, vreau să fac planuri de viitor cu persoana asta și planurile de viitor sunt, uite, să ne compromitem. 10 de monede, temperanța, înseamnă compromis serios aici. Și poate că ceea ce tu aștepți momentul potrivit să ceri mâna acelei persoane. În cazul în care nu vorbim despre varianta asta că deja cunoști pe cineva sau ești cu cineva, putem să spunem că faci planuri de o călătorie, poate unii dintre voi vreți să, nu știu, nu neapărat că vă mutați, poate fi doar pur și simplu, uite, vreau să mă duc în țările calde, habar n-am. Și acolo se întâmplă ceva, acolo cunoști pe cineva. Poate deveni ceva foarte serios, foarte repede. Da? Între tine și această persoană nouă pe care o poți cunoaște. Analizează foarte bine, pentru că unii dintre voi posibil să existe varianta ca această persoană să fie deja într-o relație. Dacă voi vă mulțumiți, pentru că aici este cartea echilibrului, da? Dacă voi sunteți mulțumiți cu acest aspect, că cealaltă persoană este într-o altă relație sau este deja căsătorită, are copii, familie și așa mai departe, aici decizia e a voastră, aici nimeni nu vă spune, nici nu o face, nici fă. Da, deci nu pot să spun altceva. Dar este probabil vorba despre cineva de la drum sau ori tu faci un drum, o călătorie și acolo probabil că vei cunoaște această persoană. Hai să vedem un sfat aici pentru voi. Ce sfat avem pentru voi? Ok, foarte tare. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Aici, dacă vorbim despre a doua variantă în care tu poate ai, într-un fel sau altul, trebuie să analizezi bine dacă cealaltă persoană este deja într-o relație și tu accepti ideea, da? Te compromiți cu această persoană indiferent că este într-o altă relație, nu înseamnă iubire de sine, nu înseamnă respect de sine. Analizează mult mai bine situația, vezi dacă este ceea ce pentru tine este ok, nu uita, mie vine să spun că nu înseamnă iubire de sine când intri într-o relație cu cineva care deja e căsătorit. Nu știu dacă te face să te simți bine așa. Acum fiecare, alegem să trăim experiențe în această viață, da? Pentru cei din prima variantă în care am spus că sunteți aici cu pregătiți, da, analizați să faceți, vreți mai mult cu această persoană pe care deja o cunoașteți. Aici ca și cum vouă vi se spune să nu uitați niciodată că indiferent că vă puneți pirostriile, indiferent că este persoana care tu simți că este persoana cu care vrei să ai o relație foarte serioasă sau inclusiv să te căsătorești cu ea, nu uita niciodată de tine aici, ți se spune, da? Nu uita niciodată să practici iubirea de sine. Nu te pierde în această relație.
Asta vrea să ne spună ca sfat acest card. Bun, trecem la carieră, finanțe, job, proiecte și așa mai departe. Să vedem pentru voi luna ianuarie. Avem 7 de bâte și aici se repetă și în această arie a vieții tale se repetă 7 de bâte. 7 de bâte este o carte hai să spunem, a limitărilor, a restricțiilor într-un fel sau altul. Poate că nu e momentul acum să faci ceva măreț. 7 de bâte. Nu neapărat că îți spune să nu acționezi, îți spune încearcă să fii protectiv sau protector cu tine, protejează-ți partea financiară. Nu știu dacă este momentul acum să faci ceva foarte wow. Hai să vedem ce vrea să ne spună de fapt. A sărit împăratul. Interesant. Ok, și au mai sărit încă 2 cărți. 8 de cupe și 3 de spade. Pentru unii dintre voi poate că voi vă simțiți limitați de atenție. Eu aici simt că este un nu. Nu e vorba că e un nu din partea cuiva din punct de vedere financiar. Șeful tău sau nu știu, iar în scârție papucii păsoli, să nu vă speriați, da? Ori este un refuz sau o limitare din partea unei figuri de autoritate, poate fi șeful tău, nu e de acord cu tine cu ceva. Sau tu trebuie să știi să te aperi de să te aperi, nu, să-i faci față, să-i ții piept. Nu te lăsa, aici e nu. Eu simt că aici vrea să ne spună această combinație, indiferent că în momentul de față te simți încorsetat, limitat, nu-ți convine ce-ți spune șeful, habar n-am, poate și ăsta e așa mai tăun, cum să zice, nu lua în seama, aici ca și cum, ok, nu-i da voie să te protejează-te, impuneți și tu punctul de vedere, dar nu într-atât încât să iei o decizie de plecare. 8-ul de cupe e o părăsire a unui spațiu. Nu lua decizia să pleci, luând-o foarte personal. Aici e vorba de ei personal, ceea ce îți spune acest bărbat, pentru că e un bărbat, o figură de autoritate. Și aici nu e vorba despre asta. 7 de bâte poate fi cartea fantomelor pe care le vedem sau pe care le simțim. Nu, când avem, de exemplu, poate fi aici că în momentele în care noi suntem siguri pe noi, avem un ego format, foarte bine format, da? La job cel puțin, știm cine suntem, știm ce poziție trebuie să avem la locul de muncă. Orice lucru care ni se spune, o luăm foarte personal, ne doare și credem că nu merităm să fim tratați așa. Da, este normal să fie așa, dar în același timp, luând foarte personal ce ni se spune, pare că suntem în defensivă pentru că noi considerăm că ni se încalcă teritoriul. Dar nimeni nu vine într-un fel sau altul abuziv să zică ceva. Poate e doar un fel de, nu știu, încrâncenare între tine și șeful tău. Și aici se spune nu din impuls, nu lua foarte personal și nu lua o decizie să pleci așa doar pentru că te-ai simțit rănit. Nu cred că e o situație care trebuie tratată așa. Poate pur și simplu, așa cum i-am zis eu ăsta că e tăun, poate pur și simplu, uite, vine și spune ceva ce ție îți cade foarte rău. Și de aia o iei, ești în defensivă. Da, spune și tu ce ai de spus, dar fără să se ajungă atât de departe, îmi vine să zic. Există o conotație de foarte departe pentru unii dintre voi. Nu pot să zic altceva. Pentru alții dintre voi, dacă nu e vorba despre această situație, poate fi vorba că din punct de vedere financiar vă simțiți strâmtorați și
Este momentul să începeți să vă depășiți anumite frici sau limitări în care poate ați stat până acum și e momentul să luați atitudine. E nevoie de puțină disciplină în care să zici ok, eu așa nu pot să mai stau în situația asta, trebuie să mă responsabilizez. Împăratul înseamnă responsabilitate, nu pot să mă las limitat pentru că asta este ceea ce eu am din punct de vedere financiar, poate mi este foarte greu, nu am bani și până acum m-am lăsat influențat de aceste văicăreli, limitări, dar acum e momentul să mă disciplinez și să mă responsabilizez pentru... Da, e vorba de a îmi asuma că trebuie să fac ceva. Să părăsesc această situație limitantă sau limitativă din punct de vedere financiar și să încep să fac ceva pentru mine. Cam asta e. Bun, hai să vedem. Sănătatea. Nu, că au sărit două cărți, se repete 8-ul de cupe. 3 de cupe, 8 de cupe. Hai să clarificăm întâi. 3 de cupe este o sărbătorire. As de spade. Și cavaler de bâte. Ok, mult curaj văd aici. Curaj să-ți înfrunți anumite probleme. Pentru unii dintre voi poate fi probleme cu băutura, e ca și cum depășesc. Acum, uite, nu, că aici nu mai beau, dar sărbătoresc. Sărbătoresc lăsatul, nu știu, de băutură, de fumat, de habar n-am, ceva aici sărbătorești. Da. Am avut foarte mare voință să văd, să recunosc și să-mi dau seama că nu-mi făcea bine. Și am renunțat la acest viciu, poate fi. Am renunțat la anturajele care mă duceau către acest viciu, poate fi și asta. Este foarte mult curaj de a înfrunta ceea ce știm că nu ne face bine din punct de vedere al sănătății. Pentru alții dintre voi este vorba despre un fel de, hai să spunem așa, încă sunteți în luptă, atât mentală cât și emoțională și nervoasă, stări nervoase, ciudate, în care nu neapărat că atenție, nu neapărat că îți afectează sănătatea într-un mod foarte periculos. Nu e vorba despre asta, e vorba despre conștientizez că nu fac bine anumite lucruri, anumite emoții, poate sunt toxice sau sunt prea excesive și încerc să mă liniștesc și din punct de vedere nervos, încerc să mă liniștesc și din punct de vedere mental, încerc să mă liniștesc și din punct de vedere emoțional. Aici este lupta cu emoțiile mele, cu gândurile mele, cu nervii mei, cumva. Da? Da. Bun. La ce trebuie să fie leul atent în luna ianuarie? As de bâte, 4 de cupe. La voi e cu câte două cărți, dualitate aici. Asul de bâte, 4 de cupe. La ce trebuie să fii atent? Fii atent dacă ceea ce tu îți dorești, pentru că asul de bâte este dorința de un nou început. Dar este cumva un zvâc, e un foc. Un foc care arde în tine. Tu vrei ceva nou, dar trebuie să fii atent dacă acel ceva nou este cu adevărat sau va fi satisfăcător pe termen lung pentru tine. Pentru că
Aici e vorba despre analizează acest nou început pe care ți-l dorești, analizează acest foc care arde în tine, analizează ce-ți spune intuiția ta, pentru că poate nu te duce pe drumul cel bun, nu văd satisfacție pe termen lung aici. De-aia spun că este cumva, atenția ta trebuie focusată către acel nou capitol, proiect, relație, habar n-am, ce-o fi, poate fi orice. E ceva ce tu îți dorești. Îți dorești, dar nu-ți dorești. E așa, cumva, dualitate, vezi? Hai să vedem cu ce vine la pachet. Ok, wow, au și sărit. Cavaler de cupe. Asta e cavaler? Da, cavaler de cupe și 5 de monede. Pentru unii dintre voi este pe plan amoros. Poate fi că unii dintre voi, dacă aici nu mai contează că sunteți într-o relație sau nu, aici a avut loc o iertare, o împăcare, posibil, se dă o nouă șansă sau s-a dat o nouă șansă. Nu vorbim neapărat de iubire, un prieten, ce știu, habar n-am. Aici există un nou început. Faptul că ni se spune gândește-te dacă e cea mai bună, dacă se susține pe termen lung acea dorință, acea nouă șansă care s-a dat. Chiar dacă tu ești foarte iluzionat în momentul de față, analizează mai în profunzime. Pentru că aici 5 de monede, vedem că nu se susține în viitor pe termen lung. Aici este singurătate, este sărăcie, să zicem într-un fel sau altul. E lipsă. E insatisfacție. Nu se susține. Fii foarte atent la acest aspect în această lună. Hai să vedem de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în această perioadă. Wow, sunt prea multe, nu vreau atâtea. Ok, wow. Ia uite de ce trebuie să te bucuri mai mult. E diavol, foarte interesant. Poate pentru unii dintre voi vă spune să vă bucurați mai mult de plăcerile instinctive, pentru că în primul și în primul rând aici avem instinctul primar, animalic. Eu nu pot zic că aici bucură-te mai mult de minciună, de manipulare, de tot ce înseamnă diavolul, nu. Bucură-te de partea basică sau basic instinct, nu? Nu știu, hai să vedem ce vrea să zică clarificările, wow. Cavaler de monede, cavaler de spade, rege de monede. Poate ni se spune să te bucuri mai mult de partea de proiecte constructive. Fii mai materialist, e posibil aici să ți se spună. Concentrează-te mai mult pe monede, pe a rezolva problema cu niște bani, pe a lucrurile de bază a vieții. Care sunt lucrurile de bază de care avem nevoie? De păpică, de comunicare, da? De rezolvarea problemelor de zi cu zi. Nu ți se cere să te bucuri de lucruri wow. Nu. Bucură-te pur și simplu în luna ianuarie
Dă-ți voie să te și odihnești, da? Uite-te la Netflix, nu știu, nu te apuca să faci lucruri mărețe, vezi, din nou simt aici același lucru. Nu te apuca să faci lucruri mari. De lucrurile de bază bucură-te cât mai mult. De copiii tăi dacă ai, de partenerul de viață. Încercați aici, poate de ce nu, să rezolvați anumite lucruri care știți că sunt dăunătoare pentru voi. Aici ca și cum fă munca asta grea, pe care n-ai putut să o faci până acum, să acționezi și să tai tot ceea ce nu-ți dă voie, să te bucuri de lucrurile reale pe care le ai în viața ta sau de lucrurile de bază. Asta simt să transmit. Tot o chestie de atitudine aici. Dar nu o atitudine toxică. Pentru că aici nu e vorba de bucură-te că tu deții controlul, bucură-te că tu ești dracu pe pământ, cum ar veni, îmi cer scuze. Nu e despre asta. Dacă avem de rezolvat lucruri care ne stau în cale, care îmi stă în cale mie, ca persoană, ca leu, mă deranjează ceva care îmi umbrește într-un fel sau altul propria realitate. Da? Și eu aici iau atitudine, nu să fac pe dracu împielițat, ci iau atitudine să spun, ok, acum am curaj să-mi înfrunt toate fricile astea, vreau să mă bucur mai mult de momente frumoase alături de cei dragi, de copiii mei, de parteneri, de prieteni, de tot, așa, nu știu, vreau să mă bucur mai mult de tot ce este alb, nu tot ce e negru, sau, mă rog, nu că te poți bucura de ce e negru, să nu te mai lași influențat de ce este, de ce ți-aduce frică și nu te lasă să te bucuri de această viață, să zicem, într-un fel sau altul. Da. Hai să vedem un sfat final sau un alt mesaj în plus pentru voi, acum la sfârșitul acestei citiri. Un mesaj final sau un sfat pentru lei. Trei de monede avem. Treiul de monede vine cu următorul sfat pentru voi sau mesaj. Munca în echipă face ca magia să funcționeze. Poate că, vezi, aici are legătură probabil și cu partea din punct de vedere al relațiilor, echipa. Am tot stat așa și am înghițit anumite lucruri că nu vedem și acum turnul ăla poate să arate că izbucnește ceva. Pentru că n-am făcut o echipă. Da? Pentru că aici ne spune că munca în echipă face ca magia să funcționeze. Putem să rezolvăm împreună. Unde-s doi puterea crește, unde-s trei puterea e și mai mare. Da? Deci aici vorba despre hai să învățăm să muncim în echipă. Și la job, în cazul în care am un șef așa tăun, cum am zis, și iei personal ce-ți spune el, indiferent că e mai dur sau că poate nu are dreptate în ceea ce spune, în loc să pleci, aici e vorba despre a contribui, a încerca să contribui în viața ta pe toate planurile, pe toate ariile unde tu știi că ai o problemă aici de dualitate, acum îmi place, acum nu-mi place, asta merge, asta nu merge, vreau, nu vreau, habar n-am, chestii de-astea de dezechilibre, unde tu știi că ai probleme de genul ăsta, acolo trebuie să introduci această a învăța să fii într-o echipă sau a face o echipă, ca
viața ta să se schimbe într-un fel sau altul. Da, nu am altceva, dragii mei. O pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!